În țara Elodiei, nu știu, îmi place imaginea asta de bidon albastru. Am mai văzut niște jocuri cu bidoane prin Elveția făcute. Cred că e făcută de gașca băieților deștepți din energie. Deci GV8CWD, Romtelecom de 10 lei, în seria Elodiei, Dan Diaconescu. Și că niște bulangii dintre ăștia au făcut-o alba neagră cu frații. Exista un bulac cu Miron George cu poreclit bidon de colegii lui din liceul pedagogic din Craiova, școala generală. Martori ar fi doamna Nuță și domnul consilier local, nu cu Marinescu, Nicolae Marinescu, fost director. Dar bănuiesc că domnul Marinescu a trebuit să înghită broasca. Era un Ioan Olteanu ceva care tot avea probleme cu o broască în gât. Asta e treaba. Deci bidonul ăsta din curtea SCT SA București. Fața Millennium Bank, fosta Popeci Automotive, dealer DU. Drecu cu debitele voastre în Zurich și în Viena, porcilor.